are in the University Square near to the symbolic monument called Kilometer Zero of Democracy, where the Romanian people in December 89 fought for their liberty against Ceausescu regime. After December 89, this place is the place where the people make the protest to defend the democracy values, the European values, and for their liberty. Ce s-a întâmplat? Estul Europei a adus cu sine, adică statele din Estul Europei au adus cu sine un alt fel de societate. Societatea respectivă a venit din 50 de ani sau 40 și ceva de ani de privațiuni, de regim diferit, totalitarist. Cetățenii purtau amprenta acestor forme de frustrare, presiune socială. Au vrut să se elibereze, s-au eliberat, au vrut să fie liberi, au devenit liberi, dar matricea mentală a acestor oameni, din care sunt și eu, am trăit și eu în comunism, păstra sechelele acestea ale totalitarismului, păstra anumite mecanisme funcționale, de exemplu la nivel social, economic, moral, etic, mai ales etic. Păi cred că avem nevoie de solidaritate. Cred că putem lucra pe lucrurile care ne unesc, iar cele care ne despart, cred că sunt mai degrabă semnele ignoranței și ale lipsei de educație. Și cred că Europa ar trebui să investească mai mult în educația propriilor cetățeni. Deci, sfatul meu pentru toată lumea este să se implice în politică și să fie activi la nivel local până la nivel național. Și sigur lucrurile vor merge spre o direcție foarte bună. Eu văd schimbări și mă bucur. Simplificare a mecanismelor și instrumentelor, astfel încât cetățenii să fie cât mai apropiați de instituțiile Uniunii Europene și nevoile acestora să ajungă cât mai repede la instituțiile abilitate. Iar a doua ar fi promovarea în continuare a unei agende a diversității, astfel încât drepturile grupurilor vulnerabile să fie respectate. De cel mai multe ori întotdeauna căutăm vinovați și e ușor să-i găsim și să-i arătăm pe alții cu degetul, dar ar fi bine să ne gândim în același timp și asupra noastră ce demersuri, ce inițiative am făcut noi pentru a schimba lucrurile pe care ni le dorim. Și de ce spun asta? Pentru că vorbeam inclusiv de dezbateri, inclusiv de consultări, dar am putea să ne gândim câte dezbateri a organizat fiecare dintre noi, câte consultări, câți oameni a încercat să informeze asupra unei posibilități sau asupra unei oportunități. Iar mai mult decât atât, trebuie să știm că în unele situații, cu toate că contextul poate pare unul negru și sumbru, există mecanisme prin care ne putem implica și prin care ne putem aduce aportul. Inclusiv s-a adus aici în discuție portalul Uniunii Europene, dar inclusiv pe pagina Parlamentului, de exemplu, pot fi trimise opinii sau pot fi trimise amendamente de către propunerile legislative și către inițiative. Iar aceste lucruri poate că nu sunt suficient de bine cunoscute, dar în același timp cred că ar trebui să ne gândim și la responsabilitatea noastră de a le face cunoscute în rândul prietenilor noștri. Să oblige cumva statul român să liberalizeze cumva piața deciziilor, să reducă pragurile electorale și post-electorale, să introducă votul online, măcar prin corespondență dacă nu vrea online. Și pentru toată lumea, nu doar pentru cei care se presupune că nu sunt acasă. Categoric reducerea decalajelor trebuie făcută și pentru că aceste decalaje provoacă mari tulburări. Țara noastră aproape s-a golit. Nu e un lucru bun. Poate că lor le convine că le vine forță de muncă proaspătă, dar țara asta mai are puțin și piere. Deci trebuie cumva reglementată chestia asta, trebuie cumva aduse aceste țări la același nivel ca să nu se mai producă asemenea migrații catastrofice și să dezechilibreze atât de puternic lucrurile. Da, am observat că astăzi e totuși pentru educație și atunci o să revin la acest subiect.
Și o propunere ar fi să se încerce să se digitalizeze cât mai mult în domeniul educației, pentru că știm foarte bine un stat funcționează dacă generația și se investește în educație. E că cred că în Europa asta în care trăim ar trebui introdus un alt indicator. Știm că există produsul intern brut și alte indicatoare economice. Cred că ar trebui pus mai mult accent pe un alt indicator, un indicator care să indice gradul de fericire, satisfacție și împlinire al oamenilor, pentru că în afară de venituri și de bani, cred că e important cât sunt oamenii de fericiți. Dacă ne uităm un pic la care au fost momentele majore din Europa în care s-au văzut cusăturile dezinformării, vedem Brexit-ul, campania pentru Brexit, unde s-a circulat masiv dezinformare, campania de din Spania, campania de secesiune din Spania, din Catalunia. Vedem tot discursul împotriva imigranților din Italia și din Germania. Vedem discursul anti-avort din Polonia, discursul profamilist din Ungaria. Și dacă analizăm aceste campanii și le analizăm pe acestea pentru că intervenția unor actori statali în procesul de dezinformare a fost dovedită. Foarte interesantă prezentarea. Într-adevăr, am sesizat acest lucru în grupurile de elevi. S-a lucrat cu elevi din UE versus elevi din Republica Moldova și cei din Republica Moldova resimțeau mult mai bine valoarea Uniunii Europene, tocmai pentru că